Parcarea unui centru comercial din Suceava a devenit pentru câteva ore sediul Inspectoratului Județean pentru Situații de Urgență Suceava. E foarte greu să fii prezent în orice moment acolo unde cetățeanul are nevoie și e vorba de foc, e vorba de descarcerări, e vorba de accidente, e vorba de accidente chimice, iată, de o mulțime de lucruri care te implică și emoțional, dar te obligă să fii și efectiv 24 din 24 în și pentru cetățean, în zona cetățeanului, cel care are nevoie cu adevărat. Ceea ce văd aici, utilaje, mașini noi. Pe vremea mea aveam Roman Diesel din acelea vechi, care acum văd că au cam început să dispară. Avem mașini noi la grupul de pompieri Suceava, un lucru extraordinar. Am văzut colegii militari explicând o mulțime de lucruri noi pe care le are acum fiecare mașină. E un progres, e un lucru minunat, oamenii sunt la fel minunați. Astăzi se împlinesc 164 de ani de când pompierii au luptat pe dealul Spirii pentru a apăra Bucureștiul. E o armă cu adevărat care merită cinstită și care, pe de altă parte, ne și face cinste. Mă gândesc că au rămas doar amintirile plăcute, vii așa în mintea dumneavoastră. Să vorbim puțin și despre SMURT. Știu că ați avut un rol important pe vremea când ați fost prefect la înființarea SMURT. Spuneți-mi dumneavoastră mai multe despre acesta. Da, așa este. La momentul acela, cu ajutorul domnului Tăricianu, a domnului Fenechiu, al domnului Adomniței și a altor oameni implicați direct, am reușit să colaborez foarte bine cu Raed Arafat, care și atunci era subsecretar de stat pe problematica aceasta, și am reușit în foarte scurt timp, în 2 luni de zile, să aducem SMURT-ul la Suceava. A fost un pas important, de atunci lucrurile au evoluat. Pompierii și-au prezentat tehnica de intervenție la incendii, descarcerare și prim ajutor în cadrul Zilei Porților Deschise organizate de instituția suceveană. Manifestările similare au avut loc și la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Suceava. Nu pot spune decât în numele colegilor mei că mă simt foarte bine astăzi aici. Mă simt și simt că pompierii sunt iubiți. Dacă nu ar fi fost iubiți, nu erau atâția oaspeți de seamă aici la noi. Avem aici o expoziție care ne arată foarte clar că existența structurilor de pompieri din perioada 1850, deci avem o întreagă seamă de documente care arată importanța existenței acestor structuri încă de pe atunci. Da, suntem în gardă, suntem pregătiți pentru a face față tuturor situațiilor neprevăzute care pot să survină în orice moment din viața de zi cu zi, atât a noastră cât și a populației. Nu știu cum să vă explic, dacă se poate spune sau efectiv dacă vă pot transmite prin cuvinte ceea ce simt. În momentul în care cel puțin ai scos victima sau indiferent de caz, nu neapărat un accident, indiferent de cazul care ne se dă, e ceva fantastic. În program a avut loc o întâlnire cu cadrele militare în rezervă, oficialități și reprezentanți ai mass media. De asemenea, a avut loc o slujbă de pomenire și depuneri de coroane de flori. La sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență s-a organizat o expoziție numismatică și una de documente inedite privind activitatea pompierilor din Bucovina. Eu am venit azi ca să văd demonstrații pompierilor, să văd mașinile și biserica. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Mi-a plăcut cum au cântat pompierii și biserica și mașinile. Ai vrea să te faci pompier când vei fi mare? Da. Nu crezi că e greu? Nu. Ca să vedem mașinile de pomperi. Și pompierii? Da. Și ți-a plăcut? Da. Ce ți-a plăcut cel mai mult din ce ai văzut? Mașinile, focul, biserica. Ce știi tu că fac pompierii de obicei? Salvează lumea din focuri. Mie mi-a plăcut demonstrațiile, mașinile, pompierii, mi-a plăcut biserica. Tot ți-a plăcut? Tot mi-a plăcut.